Ne aflăm pe centura orașului Găiești. Vom scoate tot traficul greu din mijlocul orașului. Din punctul nostru de vedere, terasamentele se termină anul ăsta. În 2026 începem cu asfalt. Ne aflăm pe centura orașului Găiești. Este prima centură ocolitoare din județul Dâmbovița, construită după Revoluție. Este un proiect pe care l-am promis tuturor găieștenilor și tuturor locuitorilor județului Dâmbovița de acum 5 ani de zile și uitați că astăzi ne aflăm în plină execuție. Aceasta este prima parte a unei centuri ocolitoare. Chiar săptămâna trecută am luat hotărârea Consiliului Județean Dâmbovița și am decis să continuăm această centură din DN7 până în DN72 și vom avea la Găiești o centură completă și vom scoate tot traficul greu din mijlocul orașului Găiești. Centura ocolitoare a orașului va avea 4,5 km. Odată cu finalizarea acestei centuri ocolitoare am rezolvat problema orașului Găiești, traficul din mijlocul orașului.